să vă zic povestea. Deci am fost caracterul meu și în ăsta ca un sicriu unde scrie Maia. O să plâng la povestea asta. Deci am avut o pisică neagră cu alb și am avut doi cățepe care au înnebunit-o, au tot tras-o de păr, săraca, și am îmbolnăvit-o și cum să vă explic, a murit. Și mai am încă o pisică pe nume Tez, dar ea nu a murit. Și mi-au murit foarte mult și mi-au plecat foarte mulți pisici. Mi-au murit și pești, și hamster, și porci de Guinea, și iepuraș, orice ce am avut. Iepuraș, unul a murit și unul a fugit. Nu știu. Și pe iepurașul primul pe nume Maia, el a murit. Da, a murit. Și mi-au murit foarte multe animale. Și am mai avut o pisică la fel ca Maia și îi zicea Pisi. Și efectiv o călcat o mașină și n-a pățit nimic. Deci și tatăl meu a vrut să o prăjească, dar ea a supraviețuit. Că eu dat cu un spray și gata. Că eu am plâns, că eu i-am zis la tata, nu o prăji, e pisica mea. Și odată cu spray și gata. Nu mai mă lăsă, da. Și era cu o pisică gri, grăsuță, și amândoi au plecat. Și am mai avut o pisică portocalie cu dungi și a plecat. Și o tanti a adus-o și tot a plecat. Și cam asta a fost povestea. Pa!